Salutare, salutare prieteni dragi și bine ați venit pe canal. Începem anul 2025 în forță cu o mega surpriză. V-am spus, v-am anunțat de anul trecut că în 2025 o să avem mai multe surprize pe canalul acesta. Una dintre surprize este, cum ați văzut și în poză sau în titlu, acest Audi A5 Station Wagon. Wow! De ce se cheamă Audi A5 Station Wagon? Vă explic scurt și la subiect. Aia de la Audi au revoluționat numerele de la Audi în anul trecut, în 2024, pe la jumătate, și au schimbat toate numerele de la Audi, toate numerele pare, îs mașinile cu motor electric. Mașinile cu numere impare au motor termic, benzină, diesel, plug-in sau mild hybrid. Actualul Audi A5 este fostul Audi A4, de aia acum avem Audi A5 Station Wagon și avem și Audi A5 berlină, aia mai scurtă, cupeu sau ceva de genul. Da. Avem o zi, uitați-vă, foarte frumoasă cu zăpadă, care a început să ningă acum. E foarte frig, sunt minus 4 grade, așa că numai pentru că noi filmăm la minus 4 grade, dați un like acolo și un subscribe, că mă ajută foarte mult. Hai să începem un pic cu prezentarea mașinii. Am venit cu ea până aici, am condus-o foarte puțin, 4-5 minute. Proprietarul mașinii este același proprietar al BMW-ului ăla ursuleț din 92 pe care l-am filmat pe canalul acesta. Și el mi-a zis, uite bine, am cumpărat asta, Audi ăsta 5 nou-nouț, are 3000 de kilometri mașina. Astăzi o să dăm și cu bune și cu rele, pentru că am aflat niște chestii un pic aiurea de la proprietar, din păcate, pentru că știți foarte bine că sunt Audi fan și îmi place Audi la nebunie și chiar când am văzut acest Audi m-am îndrăgostit iară de Audi mai rău. O să zicem ce îmi place, ce nu-mi place. Mașina are foarte multe dotări și ar fi aici de explicat, am putea sta aici 2 ore să vorbim de tot despre mașina asta, dar noi nu o să stăm 2 ore aici, pentru că nu vrem nici noi să înghețăm aici și nici pe voi să vă plictisim. Așa că hai să începem exteriorul mașinii, cum am obișnuit, interiorul mașinii. O să dăm o tură, nu putem să dăm a 0-100 din păcate că ninge și așa. Dar hai să revenim la exteriorul mașinii. Avem aici niște jante pe 19, originale Audi. Proprietarul a zis că a cumpărat astea de 19 acum de iarnă, mai mici, dar în primăvară o să-și cumpere, au zis, pe 21, că arată mult mai frumos și e adevărul că arată mult mai frumos. Niște faruri foarte interesante, să vedem dacă se vede din cheie. Faruri, nu sunt Matrix, nu sunt Xenon, ci sunt, nici LED nu sunt, ci sunt OLED. Pentru cine știe și cunoaște, știe care e diferența între LED și OLED, dar pentru cine nu știe, OLED-ul este ultima tehnologie de LED și la televizoare aceeași chestie. OLED-uri sunt formate din milioane de LED-uri micuțe și se vede mult mai frumos, bate lumina mult mai tare noaptea. N-am avut ocazia să văd noaptea cum bate lumina, dar oricum se vede foarte frumos. Vedeți aici și pe cadru cum v-am tras aici, să vedeți și voi cum arată tot farul. Lumini pe aici, lumini pe jos, foarte frumos. Grila aceasta care a fost revoluționată pentru că știți și voi foarte bine că este moda asta să bage grile cât mai mari la mașină. O grilă destul de interesantă pentru că, nu știu, parcă nu știu, un pic au stricat-o. Au început aici cu grilă adevărată, dar sunt câțiva stupi din ăștia care s-a stupat, vedeți? Aici e stupat, aici e fake, e tot închis, doar 1, 2, 3, 4, 5, 6 găuri pe părți. No, dacă intră destul de aer e ok, nu zic că nu. Arată frumos estetic, mai ales că are și prelungirea asta de grilă jos, tot așa în stup de albin. Vedeți și voi aici. Senzor aici, ăsta frontalul, unde ține distanța, radarul pentru mașinile care vin, ajutor de frânare, care ține distanța între mașina ta și mașina din față. Toate chestiile astea, toate acolo în senzorul ăla. Avem aici acest căpăcel ca să încarci mașina în caz de urgență. De ce? Pentru că mașina asta este mild hybrid. Mild hybrid, linie full hybrid. Diferența între mild hybrid și full hybrid și mild hybrid plug-in hybrid este că mild hybrid, full hybrid, se încarcă singură, nu are doză de încărcat și se încarcă singur în timp ce mergi și poți să faci până în 20-25 de km doar full electric. Dar care e faza? La mild hybrid nu poți tu să selecționezi, bă, ok, acum vreau să fac toți 25 de km doar pe curent, merg 100 la oră, 25, nu merge așa. Pe mild hybrid doar când mergi încet, când pleci de pe loc sau când ajungi în parcări sau așa, ea automat îți citește
vede că ok, mergi doar cu 20 la oră, 30 la oră, mergi doar pe curent, înseamnă că ești în trafic sau ceva și atunci mergi doar pe curent, te ajută, pentru că dacă ești în trafic sau la semafor și așa mai departe, te ajută să mergi pe curent, să mai, nu știu, economisești din motorină. Seamănă foarte, foarte mult cu A6-le meu, pentru că, bine, A4 oricum și A6 seamănă între ele, dar ce au făcut cu A4 ăsta nou, l-au făcut un pic mai mare, este un mini A6, portbagajul, o să vedeți după aia, e foarte, foarte spațios. Avem aici niște linii aerodinamice și totodată au băgat și mânerele de la uși, le-au băgat înăuntru, le-au ascuns aici. E o chestie interesantă pentru că e primul Audi ce văd că are mânerele astea. Cred că am mai văzut la e-tron, dacă nu mă înșel, la e-tron are tot aceeași stil de mânere. E pentru aerodinamică mai interesantă, dar sincer e cam, nu știu, un pic interesant să deschizi ușa, pentru că, uitați-vă și voi aici, veniți mai aproape să vedeți. Ea are înăuntru, pe partea de dinăuntru, așa, are un fel de mini buton pe care tu îl apeși, dar tot cu degetul ăsta tot trebuie să apeși pe tablă. Și vedeți cum face? Cum se mișcă? Nu știu dacă se vede pe camere. Se mișcă un pic și nu e așa de calitativ. Bă, ok, probabil nu o să se rupă asta niciodată, dar tot tragi, se mișcă. Nu știu ce să zic. Oglinzile au rămas aproape similare la celelalte vechi. În schimb, vedeți și voi aici, acum ninge și UD, dar uitați-vă aici, scrie Audi A5 Avant 4, TDI 4, pentru că este un 4x4. Dacă tot dăm cu hate, am zis că dăm și cu hate, trebuie să spunem, proprietarul m-a anunțat și a zis că vezi că mașina este foarte frumoasă, dar din păcate are probleme electrice. Soft peste tot. Mașina la 1500 de kilometri a fost dusă pe platformă la reprezentanță. Săptămâna viitoare va merge iar la reprezentanță. Din ce cauză? Exact pentru că v-am spus eu mai devreme despre mânerele astea de ușă. Exact asta sunt și problema. O zis proprietarul că a fost la schi cu mașina, au mers la munte și când se deschidă, nu se mai deschideau ușile, erau blocate. Au încercat manual, au încercat să tragă de pe partea cealaltă, este un buton de urgență, că dacă tu te blochezi sau ceva, nici ăla nu mergea. Au încercat să încarce bateria, să vadă poate era probleme cu bateria, nici așa nu a mers. Până la urmă a fost nevoit să o trimită înapoi la reprezentanță. Deci ușile astea probabil, zic eu, părerea mea, nu dați aici acum cu weight, au ieșit din fabrică cu probleme, pentru că sunt prima generație, sunt încă probabil în testare și de aia probabil au probleme, dar arată fain estetic. Avem frâni normale ventilate, cu etrierii roșii, mașina fiind S-Line au încercat-o și ei, vedeți și aici, să o facă cât mai sport, i-au pus și pragul ăsta aici frumos. Estetic mașina arată brutal, deci eu când am văzut-o prima dată, am văzut-o pe internet, n-am văzut niciodată în realitate, am zis, bă, ce mașină e asta? Când am văzut că e Audi A5 Station Wagon, what? Am căutat și eu pe internet să mă documentez, ca să nu zic și eu prostii, și adevărat, Audi A4 nu mai există pentru că A4 o să fie electric. Niște bări aici negre în mat, nu sunt negre lucioase, dar arată fain pentru că oricum de departe nimeni nu își dă seama că sunt lucioase sau mate. Spatele este extrem de frumos și drăguț. Știți că mie îmi place tehnologia, sunt un iubitor de tehnologie, de lumini, de chestii trestii. Vedeți aici acest bec pe spate lung. Este format din OLED. Avem tehnologie OLED. Vedeți și voi dacă vă apropiați aici foarte, foarte mult, vedeți că LED-ul nu este la clasic. Deci nici nu-ți dai seama unde e lumina, e doar pur și simplu roșu. Vedem aici emblemă clasică neagră, Audi A5 tot negru. Nu mai scrie S-Line, nu mai este scrisul la S mare și Line, ci doar pur și simplu le pune emblema asta roșie acum. Spatele, bara de jos, foarte drăguță pentru că îi dă așa un pic de mai mult sport. Evacuări reale, m-am uitat deja pe dinăuntru, chiar reale. Acum hai să începem cu portbagajul, pentru că la portbagaj este un pic mai mare decât A4-urile vechi. Chiar are 465 de litri, ceva de genul. Au furat, că este asta de la A6. A6-le meu din 2017 l-avea deja. Șina asta electrică ce trage înăuntru perdeaua asta de la portbagaj. Portbagajul destul de încăpător. Vedeți și voi aici că nu-i un pic mai mic decât la 6-le meu, dar e mai mare decât A4, e ceva între. E drăguț și frumos pentru familie, cine are un copil e mai mult ca suficient. Hai să ne scuturăm un pic să nu murdărim mașina omului. Locurile din spate sunt destul de încăpătoare, pentru că eu văd aici bancheta asta este mai lată. Locurile, acum am setat scaunul din față pe poziția mea și eu nu stare înalt, 1,73 m a mei, dar uitați-vă acum, uite cât loc mai am aici și chiar să stă foarte bine. Nu-mi place interiorul de la Audi din păcate, dar nu mi-e buc la niciuna.
Nu au pielea aia eco, ce au mai multe mașini să pară așa mai premium. Vedeți și voi aici plafonul ăsta clasic de nu știu cum să zice, de stofă, mânerele astea așa tot așa de plastic, se simte că e mai puțin calitativ. Iar în schimb ușile sunt mai calitative, avem aici piele, piele, e un pic mai moale, e material mai moale, cu sutură, LED aici frumos ca să ne arate că boxele sunt de la Bang Olufsen. LED-uri ambientale și pe aici, culorile se pot schimba, proprietarul a ales albastru, eu nici nu mi-am bătut capul să schimb. Mânerele, plastic tare, dar aici e învelită într-un fel de material blug. Mi-a zis proprietarul că blugul ăsta e un material nou, scos acum pe piață la Audi și este a doilea după la standard. Este materialul standard de stofă, este blugul și după este Alcantara și piele. Dar în schimb, ce nu-mi place și trebuie să dăm iar acum cu hate, este că de aici în jos, de la jumătatea ușii, e plastic din ăla tare ce bârie. Un alt lucru, o să vă arăte cameramanul pe partea aia, de unde să trag centurile de siguranță. Materialul ăsta este iar material, zici că e carton învelit în, uitați-vă aici așa, material de proastă calitate, dar așa fac nemții, nu știu de ce. Aici la fel, gurile de aer de ventilație le-au făcut minimaliste, ceea ce e fain pe o parte, dar uitați-vă și voi aici. Acum nu pot să bat tare pentru că am degetele înghețate, dar e plastic tare, vedeți? Plastic, plastic, plastic. Un ecran aici drăguț ca să dai, să reglezi temperatura. Nu este touchscreen, să apasă un pic, eu simt la deget, dar voi poate nu vedeți. În schimb, asta reglaje manuale, vedeți și voi, dai sus sau jos, mai tare sau mai încet, tot manual. Două prize de USB-C și iară tare. Ce să faci? Așa fac nemții. În schimb, ce mai vedem aici e o cotieră cu două cup-holdere descoperite, nu au capac, ceea ce nu mă deranjează foarte mult pe partea din spate, dar pe partea din față mă deranjează. Un alt lucru interesant, vedem că bancheta este cusută la mână în romb și umflată puțin. Vedeți și voi aici, ai umflat, frumos, frumos, ceea ce face un pic să fie un pic mai moale și mai confortabilă. Dar da, astea sunt lucruri din spate. Bă, trebuie să dăm la cezarul ce este a cezarului. Locurile de spate sunt spațioase, ai loc, stai foarte bine, nu pot să zic, bă, să stă rău, e foarte comod, atât tot că nemții, din păcate, cu materialele se cam zgârcesc. Locurile din față, vă mai repet și o să vă mai repet mereu, sunt locurile mele preferate. Locul șoferului este când te urci la volan aici, zici, bă, am intrat acum într-un RS, într-o mașină sportivă, arată foarte, foarte bine. Începem cu ce izbește ochiul din prima, este acest volan, ce nu mai este nici rotund, nici stia doar jos, ci este, are 4 colțuri, nu știu cum să zice, nu știu cum să cheamă, iertați-mă, dar nu știu nici eu cum să cheamă volanul de tip așa. Dar vedeți și voi, este tăiat jos și tăiat sus, S-ul frumos de la S-Line, un volan ce, hai să băgăm și noi un pic contactul să vedeți și voi, un volan destul de frumos pentru că are pielea asta perforată, aici, vedeți și voi, se ține foarte bine când vrei să faci sport, așa, uitați, vă intră aici degetele, ok, padele pe volan, comenzi pe volan ce sunt un fel, nu e nici touchscreen, nici cu buton. Haideți să vă arăt, vedeți aici, e tot un buton, un singur buton, dar voi unde puneți degetul și de unde apăsați, el o să meargă. De exemplu, dacă eu acum pun pe volum, el o să meargă aici volumul. Dar vedeți că tot butonul intră înăuntru. Deci e un fel de între touchscreen și buton clasic. Voi țineți degetul și unde apăsați, acolo o să citească. Vedeți, acum dau mai încet muzica, să nu ne omoară ăștia la copyright. Scaune reglabile electrice, uitați acum eu mă ridic, vedeți, mă ridic, mă dau mai în spate. Încălzire în scaune, dreapta-stânga, memorie, două memorii pentru scaunul din stânga, scaunul din dreapta pasagerul nu are. Și o chestie interesantă, au schimbat setările de la lumini care erau puse aici la Audi, le-au mutat acum în acest mâner, vedeți și voi. Reglarea de la oglinzi, luminile automate sau manuale, deschidere, închidere, una alta, ceața. Bă, îmi place ideea, pentru că au schimbat și au lăsat aici așa să fie mai gol, dar totodată iar nu-mi place că gurile de aer, vedeți, sunt tot aici manuale, ok? Dai dreapta, stânga, vedeți, sus sau jos.
Aici, iară, viteza tot o dai manual. Acum, care e faza? Să nu credeți, bă, hai, lasă-mă acum ce vrei, tot să fie touchscreen. Nu, e mai bine așa. Dar ce nu-mi place e că dai foarte mulți bani în 2025, foarte, foarte mulți bani pe o mașină care zici, băi, mai modern, e toată tehnologică și până la urmă pentru ce de bani? Pentru că tot așa au rămas, tot manual, tot cu plasticuri din astea. În schimb, ca să recompensăm, avem acest ecran, ce trebuie să spunem ce e drept, l-au luat de la Mercedes. Ecranul, deși este unul singur, este format din două ecrane, vedeți, unul în dreapta, unul în stânga. Aici avem ceasuri complet digitale. Sigur se și schimbă, dar nu știu eu acum să fac și acum nici nu mai intrăm, dar știți că se schimbă. 100% se poate pune, dacă vreți, harta și așa mai departe. La pist de rezistență, un ecran aici pentru pasagerul din dreapta. Eu nu văd de aici pentru că e făcut în așa fel să nu-mi distrag atenția. Guri de aer aici așa frumos, tot manuale. Două încărcătoare wireless puse aici așa frumos, cu încă două prize USB de tip C, una de 12V. Un piano black complet aici, foarte, foarte frumos, mie mi-l place enorm, deși este greu la întreținere. De ce? Pentru că se murdărește foarte ușor, vedeți cum ai pus amprenta, rămâne amprenta. Două cup holdere, iară descoperite, și un pic îmi displace ideea, dar pe altă parte nici așa mult, pentru că să văd LED-urile astea așa pe dinăuntru, luminile, și atunci arată cât de cât ok, modern. În schimb, ceea ce au schimbat și au revoluționat foarte mult ăștia de la Audi este acest schimbător și au rămas tot mai mic. Ați văzut că schimbătoarele alea clasice de la tot mai mari, mai mici, până când l-au băgat aici înăuntru. Vedeți și voi, aici avem drive, dai odată în spate, share, dai aici în spate. Clar, avem cameră 360, camera pe spate din păcate este acum cu zăpadă, deci nu se vede foarte bine. Parking modus și aici avem senzor de parcare, toate chestiile astea. Un lucru foarte frumos și vreau acum să vă arăt, uitați-vă aici, avem aici un buton ce pot să dezactivez ESP-ul, avariile și cum să selecționez mașina, să meargă în mod dinamic, sport, confort, economic și ce e ăsta, că nici n-am văzut, balanced, asta e individualul, cum am eu la mine la 6 individualul, acum au balanțe se cheamă. Dar ce au văzut cameramanul mai înainte și au rămas și el mai uimit. Uitați-vă și voi cum se văd aici avarele. Când dai pe avarii sau când semnalizezi, lumina îi în bordul mașinii. Bă, arată fain. E un moft, pentru că nu e ceva neapărat așa, bă, trebuie să am chestia aia, dar arată frumos, nu, n-ai ce spune, bă, când vezi LED-ul ăla așa verde cum dă în dreapta și în stânga, arată frumos. Head-up display, avem acolo head-up display, acum în momentul ăsta este dezactivat, dar el funcționează. Și ce să mai zic, subwoofer pe față. Mașina este dotată, are toate dotările posibile, nu este full optional, deci nu are trapă, nu are scaune cu masaj în scaune, dar în schimb pe partea de dotări de siguranță este full dotată. Dar ce pot să vă zic, mașina mi-o place și așa că nu mai stăm pe gânduri și mergem la un test drive. Am dat drumul la căldurică, i-am dat jos și căciula și geaca, că acum aici chiar să stă foarte bine, sunt minus 3,5 grade. Mâinile acum s-au cam încălzit, dar problema sunt picioarele. Așa că hai că nu mai stăm pe gânduri, hai să... Nu merge. Hai să dăm aici așa, să punem centura, că siguranță pe primul loc. Și ce să zic, mergem și noi, nu? Acum când ne-am pornit, s-a stins motorul și bă, am accelerat și nu știam ce se întâmplă. Am oprit, am pornit-o iară și nu pornea motorul. Și ne-am dat seama, ca să înțelegeți, țără noi, frumos, noi. Bă, ce are mașina, să strica mașina cu noi? Nu, ea mergea pe curent, o mers un pic în față pe curent, după aia când am dat mai tare gaz, o pornit iară motorul. Da, ce să zic, vizuala este mai micuță decât mă așteptam, pentru că parcă parbrizul este mai micuț. Și uitați, acum iară s-a oprit motorul și acum merg pe curent, vedeți, nu s-o de nimica. Și acum iară s-a pornit. Bă, asta e o chestie care strică electromotorul până la urmă, că tot se aprinde, se stinge, până la urmă se strică electromotorul. Da, asta este tehnologia. Uitați-vă un pic în față LED-ul, ce fain se vede pe parbriz, ce fain se vede tot dintr-o parte în alta. Punem și noi mașina acum un pic pe sport, să vedem și noi cum e pe sport, așa, 4x4.
Aici acum că e tot zăpadă ar fi mers așa un fel de drift, dar nu facem, că Doamne fer să nu se întâmple ceva. Dar nici 0-100 nu putem să-i dăm, că e tot înghețat pe jos, dar măcar vedem cum e mașina. Detalii tehnice scurt pe 2, mașina este un motor 2 litri, 204 căluți, cutie de viteză S-Tronic în 7 viteze. Știți foarte bine că cutia S-Tronic de la Audi este cea mai reușită momentan, pentru că ea ce schimbă cel mai bine, chiar schimbă foarte ok, nu simți cum nu-ți muncește. Probabil când dai la viteze mari sau la ture mari, atunci poate simți un pic că nu e așa sport, dar la viteze mici sau așa chiar schimbă foarte ok. Momentan mașina este pusă pe dinamic, pe sport, deci oricum schimbă mai turată. Dar ce să zic, suspensiile acum sunt mai întărite, nu are suspensii pneumatice, ceea ce mă cam dezamăgește, pentru că pentru un Audi de 90.000 de euro putea să spună niște suspensii pe aer. În schimb, are suspensii semi-automate. Atunci când tu pui pe sport, ele se întăresc un pic, rămân un pic mai rigide, iar când pui pe confort, lasă să intre mai mult aer și simți așa un pic mai mult confort, da? Aceeași suspensii le am și eu pe A6-le meu. Acum aici suntem în drum, vedeți și voi, unde putem să dăm așa un pic un 0,70, pentru că nu-i nimeni în spatele nostru. 0 nu dăm, dar uitați, de la 20, 3, 2, 1. Opa, uite, 76 am ajuns. Bă, nu e ca și Tesla, ce am filmat-o, ce m-a băgat și mi-a dat așa cu capul în scaun. Dar în schimb te trage, 204 căluți frumoși. Nu știu acum câți Nm are, cred că are undeva la 480 de Nm, cred. Vă las aici scris de desubt să vedeți și voi exact. Dar are destul de mulți, are cuplu foarte, foarte bun. Antifonarea este așa. Acum nu știu dacă din cauza că am pus-o pe sport, hai să încercăm să o punem acum pe comfort, să vedem. Dar se aude destul de mult, mai mult decât la mașina mea. Și a mea e 2017. Probabil că, fiind acum, nu știu, cu cauciucuri de iarnă, nu știu ce să zic. Dar vedem imediat. Uite, acum s-a pus pe comfort. Nu, tot așa se aude. Vedeți și voi aici pe ecranul ăsta ce fain să vede. Ecranul se simte că e foarte calitativ. Vedeți și voi când apăs, nu mă pun un pic buricul degetului și el să schimbă. Nu se blochează. E ok, deci ecranul se simte, uitați-vă aici, apeși odată, se schimbă astea, toate setările. Ecranul mi-l place, display-ul, scuzați-mă să vorbim în termene mai tehnologice, dar mașina, să dăm așa, să tragem o concluzie, e drăguță, mi-o place estetic foarte mult. Dacă aș avea foarte mulți bani și n-aș ști ce să fac cu banii, probabil aș cumpăra-o de daily, pentru că e o mașină încăpătoare, spațioasă, are un consum destul de bunișor. Deși are 204 căluți, ea are un consum mediu de 6,5 pentru e mild hybrid. Plus trebuie să luați în calcul că, fiind mild hybrid, nu plătiți impozit la ea și atunci mai economisiți ceva bănuși de acolo. Revenim cu încheierea și cu concluzia. În mare, dragilor, ăsta a fost și vlogul de astăzi. Mașina m-a dus înapoi la proprietar. Uitați, aici am pus-o frumos la locul ei, în garaj, frumos. În mare, ce să zic, mașina mea place, v-am mai spus și mai înainte. Mi-aș cumpăra-o doar dacă aș avea prea mulți bani, dar dacă nu, eu aș ține tot pe aia, pentru că uitați-vă și voi acolo. Modelele alea sunt mașini mai bune, să vorbim așa. De ce? Astea noi arată fain, multă tehnologie, prea mult strică, multe softuri, mulți senzori și au multe probleme. Dar sunt mai frumoase estetic. Deci copilul nostru dinăuntru nostru zice, bă, eu vreau asta că arată fain. Da, arată fain, dar sunt mai stricăcioase și mai costisitoare. Pentru că mașina aia, când a ieșit din fabrică, nu costa cât asta. Și momentan am 259 sau 259 de kilometri și nu am băgat niciun euro în ea, că nu s-a stricat nimic până acum, în afară de reparările alea, schimbul de ulei și așa mai departe. Dar nu, vorbind de asta, momentan îmi place, foarte frumoase, mulțumim foarte mult proprietarului că ne-a lăsat-o. Nu uitați și voi să vă mai abonați, să lăsați un like și un subscribe. Un an nou fericit, vă doresc,
să vezi să-mi îndeplinească toate visele, toate dorințele, multă sănătate și noi ce să zicem, ne revedem la următorul cu următoarea surpriză, pentru că avem o mare surpriză și este vorba nu despre mașini, nu despre alte chestii, ci despre haine și o să vedeți tot în vlogul următor, probabil. Vă salut și ne revedem de la următorul!